Da, a plecat și pistolul un pic. Așa. Haide, bagă! Merge? Salutare băieți și bine ați venit! Azi avem un clip cu o lucrărică mai serioasă pentru că anul trecut am organizat un concurs împreună cu prietenii noștri de la Anvelope.ro în care am promis că un abonat o să primească o transformare a mașinii. Ce înseamnă asta? Vopsitorie, schimb de roți și o revizie de fluide mai complexă. Hai mai bine să vedeți cum a venit mașina la noi. Salutare, Alex! Salut! Bine venit la noi! El e Alex, câștigătorul concursului de anul trecut făcut împreună cu Anvelope.ro de care v-am povestit puțin mai devreme. Avem un Passat Break. Ce motor e? 2.0. 2.0 TDI? TDI, da. 140? Da, 140. Perfect. Mașina are mici, ca orice altă mașină, Alex Savară, dacă vrei să dăm motoră, are niște mici imperfecțiuni pe care va trebui să le rezolvăm, care are niște chestii micuțe de rezolvat. O să vorbim cu băieții de la Anvelope.ro, o să avem niște jante de vară, mai interesante un pic. Am vorbit cu Alex și stă bine cu alea de iarnă, l-ar ajuta unele de vară, deci de vară vor fi. Cred că nu, cred că trebuie doar să trecem la treabă cu mașina și cam atât. Bine, păi ne vedem undeva peste 45 de zile, ține legătura, da? Te salut! Ne auzim! Tinichigeria și vopsitoria au fost deja făcute la prietenii noștri de la AD Garaj Berceni. În cazul în care aveți nevoie de tinichigerie, de vopsitorie sau poate va lovi cineva în trafic și trebuie să reparați mașina pe asigurarea vinovatului, aveți numărul lor de telefon aici, îi sunați, se ocupă de absolut tot și primiți și mașină la schimb. Băieți, mulțumim frumos pentru lucrare, a ieșit blană. Încă ceva, băieții ne-au rugat să vă anunțăm că au nevoie de pregătitori. Deci dacă vreți să lucrați în domeniu, aveți poate și ceva experiență, sunați-i dacă vă interesează postul de pregătitor. Același număr de telefon de jos, zic să ne apucăm și de lucrărică cel mai bine, pentru că o să facem un pic mai mult decât ce am povestit, dar hai să mergem cel mai bine la mașină. Îl chemăm și pe Vălică, mă, cel mai bine să discutăm cu el ce de făcut la mașină. Vălică, ia vină, mă. Ia zicea, la mașină. Avem revizie de filtre și ulei. Revizie? Avem revizie de cutie, e manuală. Știu. Avem și simmeringurile Bujiile? și bujiile. Ideea e că am mai constatat niște chestii pe mecanică și nu vrem să lăsăm mașina așa că mai sunt și bucșele din punte Da. și tamponul. Mai trebuie verificat. Ele ta contrabalans. Verificat și lichidul de frână și Exact. antigelul. Exact. Deci avem toate fluidele, dar mai facem niște chestii pentru că nu putem să o lăsăm așa. De exemplu, la revizia de la cutie nu se poate schimba ăla și să lăsăm semeringurile să curgă. Corect. Deci, cu ce vrei să te apuci? Cu revizie. Te apuci cu revizia de filtre și ulei? Da. Dacă am revizie aici, frumos. Dă-i drum. Ce facem aici, Usan? Până o să terminăm revizia, vreau să dau puțin de gripan la bujii, lăsăm puțin de gripan pentru ca să acționeze. Mă asigur că vor ieși 100% ok și să n-avem surprize, să rupă vreo bujie ceva acolo. Era un pic calm. Dar de asta avem aici unul nou. Hai mă, unde e diferența? Nu vezi. Nu, nicio nouă. E problemă. Dar noi acum ne scula un pic aici. Faci tu doar reclamă la Bosch. Ia uite. Ia uite și aici. Pun o cârpă aici ca să nu intre în admisie. Un pic cam strâns, adică chestiile astea din punctul meu de vedere n-au ce căuta. Da, na, e un filtru de ulei până la urmă. Dar, acum vom vedea și un filtru nou. Vezi, eu la chestia asta mă refeream. Dacă el este schimbat la timp, filtrul nu are timp când să se deformeze. Adică am schimbat la, nu știu, 10.000 și nu arăta așa. Schimbăm o-ring-ul și schimbăm la loc.
Avem un pic de piscină și de pilitură. Nu, cum arată filtrul ăsta. E un pic, da. Am găsit puțină pilitură în filtrul de combustibil. Ideea care? Am ales să scot de tot carcasa filtrului, o curăț foarte bine și la următoarea revizie vedem dacă reapare, dacă se întâmplă ceva. Pentru că este foarte posibil dacă aici, poți să filmezi puțin frumos, dacă doar s-a scos filtrul și s-a pus de fiecare dată și nu s-a înlocuit motorina, poate să fie și reziduri adunate din timp și de la marginea aceasta a filtrului, când se bagă o igliță. Din cauza aceasta o să scot acum, curățăm foarte bine și data viitoare vom vedea dacă reapare sau nu, să știm exact dacă îi dăm pompă cu injectoare, curățare de instalație sau este pur și simplu doar din cauza timpului și mizerii acumulate acolo. Înlocuim și bușonul de golire ulei, bușon nou și o mică sugestie ar fi ca măcar la 2 revizii să înlocuiască și acest bușon, este 10-15 lei și la noi din 8 din 10 mașini care vin curg pe lângă această garnitură pentru că nu se schimbă și este foarte urât că se umezește toată partea asta, scutul, unele mașini au și o protecție aici la baie, material așa se umezește și ăla și nu e ok pentru 10-15 lei, măcar la 2 revizii, pentru că această garnitură, la Volkswagen, această garnitură nu se poate înlocui singură, la majoritatea merg, dar la aceasta vine cu totul și n-ai cum să-l scoți. Și așa înlocuim cu totul și se păstrează totul curat și țiplă. Cuplu 30 de Newton și aia ar fi ca să fie treaba controlele până la final. Și gata. Acum mai e țiplă. Așa. Au, ce frumos este planetară. Cea de-a doua planetară. Dăm drumul la uleiul de cutie. Uite aici are bușon, dar și bușonul ăsta e lărgită, are un pic stricată prinderea, dar vedem ce facem. E cază nouă? E. Da, dar îi trebuie multe, bobină. Ce ați făcut aici? Uitam la veteranul ăsta de război. Ne-a văzut și vremuri mai bune. Bogdan, crezi că e cazul să recomandăm o recondiționare aici ceva? La asta? La Să ce? băiatul ăsta? Vai, mămica mea! Lași eu informația asta, hai că am Eu l-am văzut acum, am zis să-l chem pe șeful lor, tata lor, pe Sărină. L-am dat în speranța că o să văd și un cod, dar nu cred că am șansă. Că zici că a prins al doilea război mondial. Așa? Mai mergea? Da, ia uite. Deci că e de mămăligă. Bun, mai avea ceva, dar erau cam în 5, uite. Vezi tu? Așa arată unul mai sănătos și așa arată cel care e încins. Își schimbă culoare. Învârte greu când ajunge să se încingă, să-l mai era cărbun. Asta e ok și el. Schimbăm bușulița asta. Asta este ok. Da. Blocat asta. O schimbăm și pe asta. Asta e bun gândit. Și o să schimbăm piesa asta. Se numește platou de cărbuni. Peri, are mai multe denumiri. Asta e solenoid, bobină cuplare. Bucșa de aici, bucșa din reductor. O să-l periem bine, să o spălăm.
Nu o să vopsim puțin. Și rulmentul de aici o să țin. Merge un pic cam greu și are și joc. Se merită reparație. Ce facem aici? Uite, am reușit să desfacem bușonul la ulei, dar la cutia de viteze. Dăm jos. Unul la mână îl înlocuim și doi, neapărat trebuie să-l dăm jos pentru a înlocui și semeringurile. A avut ceva aditivă în el, cred. Problema era chiar la acest semering aici. Pierdea. Celălalt nu pierdea, dar noi am ales să locuim ambele semeringuri pentru că bănuim că ar fi la aceeași vârstă. Noi le eliminăm pe ăsta și curci celălalt. Așa, pachet complet. Ca să știm o treabă. Și este semeringul care nu pierde, dar am ales să-l înlocuim preventiv. Și uite bușonul cu ăla. Vom pune bușon nou. Bușon. Am specificat că avem un nou coleg aici, un nou partener. Ucenic. Am montat semeringurile și acum trebuie să băgăm planetarele. Ar trebui. Dar Alin Desfac un șurub ca să putem să dăm puntea jos, ca să înlocuim astea două bucșe care formează suportul antibalans. Antibalans, antirăsturnare, anticerețe. poate să băgăm ulei la motorul, la cutie, nu pe bușei și pițul de pole. Și gata, s-a capat. Cum faci tu TT-ul? Noi că scrie pe acolo. Aștept momentan. Mi-ați făcut... Ai văzut ce-i pe el. Mai ia toată lumea la mișto. Prima dată a apărut așa. Finalizare proiect 31/12/2022, 3, 4, 5, 6, 7. S-au făcut toate cifrele și ultimul e 8. Aș vrea să merg cu mașina în luna februarie, să fie funcțională. Nu, stai, nu gata totul. Partea de motor, că vor mai fi multe chestii de făcut, dar aș vrea să fie pe roți în februarie. Alin cred că și-ar dori să fie pasat mai devreme pe roți. Ce-a făcut? M-a întrebat ce fac și am zis, bă, în februarie aș vrea să fie funcțional, nu gata cu tot ce e în plan. Măcar motorul să fie făcut, pus și pornit. Normal, ce culoare o faci? Să legăm Culoare. Bă, mă gândeam prima dată la un fel de colan, dar cu ceva pattern, să zic așa. Dar m-am mai gândit și parcă tot o culoare clean aș face până la urmă. Spre exemplu, îmi place mega mult, dar nu m-am hotărât încă, la albastru de pe RS6C8. Tu, Isame, ce culoare spălante spălai? portocaliu. Știi? Zi-mă, Da, serios? băi, chiar merge. Bă, se cheamă Nogaro Blue. Ah, nu, Garo Blue. Ah, ok, nu-mi place. Când ne-am întors, E aceeași culoare ca asta, doi acum. Da, seamănă, oricum. Când ne-am întors noi de la Red Bull Da, era... da. Ăla e, de l-am înțeles. văzut noi pe De așa. aceeași culoare. Mi se pare drăguț, bă, seamănă. Mi se pare mai închis. Aline, tu? Eu rămân pe griul de fabrică. Eu nu, la Rămâi culoare, pe gri? La culoare nu. Dar dacă o revopsez odată, o să rămân la o nuanță de gri, că nu vreau să schimb culoare. Dar e că aș încerca să aduc culoarea de acum într-o stare cât mai bună. Și după, dacă mă hotărăsc să schimb sau ceva să o revopsesc la o altă nuanță de gri, dar la întorc la gri. Tot. Tot gri, ceva, da. Aha. Păi, hai să ne arăți și tu, Aline. Uite, Uisam ne-a arătat. Preparat asta, arată marfă. Cu câteva chestii negre, cred că s-ar fi fost aia. E trecută ca verde, de o văd gri. Dark in sage green metallic. Mamă, arată Caterinca. Dar nu cred că dacă aș merge cu culoarea asta, zice, păi da, dar e verde și încă Nu, e gri. Adică cred că o confund gri. ușor cu un gri. Fisurile astea se văd, doar că, uite, dacă fac aici, uite, vezi? Aici și aici. Și asta formează suportul antibalans al motorului și atunci la fiecare plecare de pe loc sau la fiecare mers cu spatele o să se miște motorul mai mult decât trebuie și se recomandă înlocuirea bucșelor. Și pentru înlocuirea lor trebuie făcută treaba asta. Nu e o chestie foarte complicată, dar este ceva timp. Mai glumim, Ana! Nu mereu că pleacă la zic, bă, mai mă nevoie de plec acolo. Aici nu chiar. E burmegi. Dai să vă date? Da. 4. Da. Și cu aia cu atâtea ani,
îi mai dăm un polish și iese. Asta e statorul arginit, capacul. Avem aici, a venit și bobina de la Bosch. Dar nu e mare diferență. Nu e mare diferență. Avem platoul nou, am băgat bucșile. Și ne apucăm să-l împachetăm. Gata. Am înlocuit bucșele din punte și acum am înlocuit și bieleta. Se recomandă să înlocuim și bieleta. Și are o bucșă mică aici care capătă joc. Hai, dă-i! E bine, mă, ce-ai? Dar s-a auzit ce-au vrut. Dă-i! Merge un pic, trepidează un pic la rece acum din cauza bujiilor, dar cred că o să rezolve după. Ți-ai stai de bujii? Păi te-ai lăudat oricum la început. Păi eu m-am lăudat, dar v-am zis că astea au o problemă, o problemă. Mai fac el așa, pe nebunele. De-aia care că și eu la mine, până la mașina mea, am aceleași bujii și până nu am încălzit mașina, tot la fel n-am avut. Am băgat într-o seară pe program, am zis că le schimb repede, le păcălesc. Până n-am dat o tură mai mare cu mașina să fie încălzit, degripat acolo, n-am riscat, că s-auzea că am riscant și dacă se rupe în chiuloasă. Și nu ne dorim asta. Nici pentru noi, nici pentru clienți. Numai tu, momentan numai tu. Hai cu mine. Așa. Domnul ajuns, să că n-am apucat să te salut, te salut. Salut! Fii atent. Vreau să afli înainte. Am vrut neapărat să afli o chestie în momentul ăsta pentru că vreau reacția ta originală, exact așa cum e. O să am pentru tine și vești bune azi și vești proaste. Și vreau să-ți prindem reacția exact așa cum e. Intrăm împreună în hală și vreau să discutăm și să înțelegi, să-ți prezint tot ce s-a făcut. Haide. Da. Deci. Wow. Îți dau vestea proastă direct? Spune. Eu zic o vezi. Da. Hai să explic. Încă nu au sosit roțile. Ok. Pentru că nu ne place Problema. situația, dar știi cum e în domeniul auto, că se întâmplă niște chestii. Pe partea mecanică am găsit niște chestii extra care erau de cu totul altă natură, dar n-am putut să le lăsăm așa. Dar vreau să fie surpriză și o să vezi pe clip. Ok. Deci nu vreau să știi momentan nimic, dar o să vezi. Da. Și mai e o chestie pe lângă asta care eu zic că e genială. Băieții de la Perfect Finish au făcut ceva senzațional la mașina ta, dar nici asta nu vreau să știi de acum și vreau să vezi tot pe clip tot ce s-a făcut și voi dacă vreți să vedeți chestia asta pe care au făcut-o băieții de la Perfect Finish, dați un click, am impresia că undeva în partea asta să vedeți clipul lor, în același timp o să poată să vadă și el când va fi postat clipul nostru. Eu o să vreau să te rog pe tine mult de tot, dacă se poate, după ce vezi și clipul nostru și clipul lor, care vor apărea la o oră diferență unul de altul, vreau să faci o filmare cu telefonul și să ne zici părerea ta, pentru că momentan nu vreau să știi ce s-a întâmplat. Okay. N-am idee cât de mult o să-ți dai seama, teoretic ai putea să-ți dai seama după ce te sui în mașină și așa, și un pic mai târziu, dar nu vreau să zic mai mult de atât. Ok, am da? înțeles, da. Nu mai zic restul de detalii, e rezolvat și cu ITP-ul, e rezolvat și cu amicul tău, voucherul în torpedou, deci e absolut totul rezolvat. Okay, am înțeles.
însă neapărat reacția ta și o să vreau să vedeți și voi la un moment dat reacția lui după ce vede de fapt ce s-a mai făcut la mașină, era cum habar n-are, dar o să plece cu ea acasă. Da, abia aștept să văd. Gata, mă bucur mult pentru materialul ăsta și ne vedem mai mult ca sigur în viitor. Pa, pa! Pune tu mâna pe cameră.